Într-un oraș frumos, ninge ca în visele colorate ale copiilor, o pulbere argintie care se așterne peste tot pământul. Crăciunul se apropie, bătând ușor la ferestrele luminate ale caselor, desprinse parcă dintr-o poveste. În liniște, părinți și copii împodobesc acum bradul și se pregătesc sufletește pentru marea sărbătoare a nașterii lui Hristos. Orașul Linz este pregătit de sărbătoare. Mii de ornamente și de lumini împodobesc clădirile impozante. Chiar și oamenii de pe stradă par luminoși și bucuroși de feria care îi înconjoară. În Occident, sărbătorile au devenit deja o acțiune de stradă. Sunt mulțimi imense care invadează bulevardele ca să se bucure împreună la trecerea dintre ani. Austriecii știu să zâmbească și să trăiască sărbătoarea împreună, în ciuda frigului și a grijilor cotidiene. E ca și cum lumina străzii le-ar lumina sufletul și ar pregăti de o sărbătoare adevărată. Ai sentimentul vag că toți acești oameni sunt uniți de o mare așteptare de ceva foarte important. O taină pe care ne-am propus să o surprindem în acest reportaj. Manifestarea Lumina Păcii are o tradiție îndelungată în istoria orașului Linz. În urmă cu 20 de ani, cercetașii austrieci au luat flacăra sfântă din Biserica Nașterii Mântuitorului de la Betlehem pentru ca să o împartă în toată Europa. Wir sind sehr glücklich, dass wir mit der Aktion Friedenslicht aus Bethlehem einen Brauch initiiert haben, der an den tiefen Sinn von Weihnachten erinnert. Suntem foarte mândri că am inițiat această acțiune care ne aduce aminte de însemnătatea Crăciunului și anume nașterea lui Isus. Lumina de la Betlehem este un semn pentru oameni că trebuie să se implice în păstrarea păcii. Dacă fiecare face ceva în spiritul păcii, atunci putem avea speranța că într-o bună zi să fie pace pe pământ. Noi luăm în fiecare an lumina din grotă în care s-a născut Isus. Ea este aprinsă de un copil din Austria și este adusă cu avionul la Viena, după aceea la Linz și în peste 25 de țări europene. Avem mulți prieteni și parteneri și ne străduim să aducem lumina și unor oameni proeminenți. Anul acesta am fost la Bruxelles, la comisarul european Ferrero, am fost în Luxemburg, la Jean-Claude Juncker și punctul culminant la Papă. Papa ne-a spus ceva emoționant. Este un simbol foarte important, ceea ce ați inițiat voi, și acest lucru pătrunde în inimile oamenilor în prag de sărbătoare. Este un semn al păcii, iar oamenii trebuie să-l dea mai departe, mai ales de Crăciun, pentru că el semnifică sărbătoarea păcii. Mi-am salvat vărul de la înnec, treceam pe acolo și împreună cu mătușa mea l-am tras afară din apă, apoi l-am dus la spitalul de copii.
Ca și copil mă simt foarte bine și sunt mândru că eu am aprins lumina de la Betleem. Întâlnirea cu Papa a fost foarte emoționantă și pot spune că Papa este cel mai bun om de pe întreg pământul. Cercetașii au luat lumina sfântă pentru a o duce în 25 de țări. Una dintre acestea, situată la sute de kilometri departare, este și România. Caravana luminii avea să transporte la Timișoara mai multe candele, purtate cu grijă de către cei 3 bănățeni. Drumul luminii spre țară a fost lung și anevoios, aproape ca și tranziția românească. O parte din candele s-au stins. Cu toate acestea, una a continuat să lumineze în noapte. După aproape 10 ore, spre dimineață, caravana a ajuns la punctul de frontieră de la Cenad. Vameșii au fost cei dintâi români care au primit în dar lumina sfântă de la Betleem. Sunteți primul român care a primit-o. Da. Printre cei care și-au exprimat mulțumirea față de bănățenii care au adus lumina sfântă în orașul de pe Bega a fost și Gheorghe Ciuhandu, primarul Timișoarei. Cred că dacă ne raportăm la cei 16 ani scurși de la Revoluție, când trăiam într-o beznă și la propriu și la figurat, beznă la propriu, n-aveam curent electric, beznă la figurat, trăiam într-o dictatură, este și un gest simbolic. Și cred eu că principala semnificație acestei lumini care vine de la Betleem pe această filieră este de a aduce un sentiment de speranță, un sentiment pozitiv, pentru că lumina înseamnă viață. Și cred eu că, și mă bucur că am putut să particip astăzi la acest eveniment, cred că este un început pentru România. Pornim spre casă cu gândul că mesajul de pace a luminii sfinte s-a împlinit. În jurul nostru ceva s-a schimbat. Nu doar orașul luminat mai puternic ca altădată, ci și oamenii care se bucură de lumini. Știm că în sufletul fiecăruia licărește undeva o lumină. O scânteie măruntă și firavă, dar care se vede pe chip. Românii învață din nou să zâmbească, să se bucure de lumină. Nu este acesta oare un miracol în prag de Crăciun?